Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce mesaje are Universul în acest moment pentru tine și ce urmează, bineînțeles, în următoarele 24 de ore, din momentul în care tu vezi acest videoclip. Te rog să ții cont de faptul că este o citire generală, așa că te rog mult să iei de aici doar mesajele care se potrivesc cu situația ta. Hai să vedem, ok, a ieșit deja prima carte în plan personal. La bază avem un 9 de spade, 7 de bâte. Văd aici un rege care este puțin stresat. Da? E cineva care e stresat cum că nu își mai exercită autoritatea într-o situație anume. Văd aici, bineînțeles, și o legătură cu zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, dar și un moment în care parcă cineva se stresează pentru banii săi sau pentru stabilitatea sa. Da? Sunt tot felul de gânduri aici. Pe de altă parte, mai simt și pe cineva care parcă nu este deschis în fața unor noi idei. Da? Parcă regele ăsta de monede simte că pierde controlul asupra unei situații. Da? Să vedem, în plan personal, avem 5 de spade. În primul rând, aici văd o nedreptate pe care cineva a făcut-o sau o persoană care s-a simțit neîndreptățit sau neîndreptățită. Poate să fie și acum, în prezent. Da? Poate tu te simți neîndreptățit în legătură cu o situație. Sau cineva din jurul tău consideră că ai făcut o nedreptate. Da? Eu nu zic că ai făcut-o, așa consideră. 7 de spade, interesant. Se pare aici că urmează fie să afli o minciună, fie este vorba despre un moment în care ceva nu-ți place, ceva nu-ți convine, privind viața privată, privind relația cu partenerul, privind un prieten. Da? Unii poate aflați de acest rege de monede care are o problemă, poate să fie și asta. Da? Hai să clarificăm puțin povestea. Vreau să văd în primul rând ce este cu acest 5 de spade. Cineva se simțea aici prea mândru sau cineva se simte prea mândru. Poate să fie și cineva căruia nu îi place o anumită realizare pe care tu o ai. Da? E cineva care zice, gata, da? Până aici am putut să duc, de acum încolo nu mai duc. Sau nu sunt de acord cu situația aceasta. Hai să mai vedem o carte. 5 de spade. Are legătură aici, nu știu, cu o femeie tânără, da? Sau dacă tu ești femeie tânără, atunci este clar aici că cineva parcă, nu știu, ca un fel de invidie, nu știu cum să zic. Da? Cineva, uite, care își face tot felul de gânduri aici și zice, gata, te-am pierdut sau relația asta nu mai poate avansa. Să vedem 7 de spade. 7 de spade. Aici văd pe cineva care suspină, cineva care suferă. Da? Poate avea legătură aici cu o femeie mai în vârstă sau poate avea legătură cu o situație veche. Unii e posibil să aflați de o femeie dragă vouă că are niște probleme. Da? Dar parcă e ceva legat de două femei aici. Nu știu, poate ai o prietenă sau... Pentru că, uite, văd un mesaj pe care îl primești în viitorul apropiat. Dar, repet, aici văd că o să afli despre, nu știu, dezamăgirea unei femei sau problemele pe care o femeie le are. Și poate avea legătură cu o problemă financiară aici. Da? Deci cineva îți dă o veste cum că are o problemă financiară sau poate cineva care îți spune despre o separare, despre o pierdere. Pentru că văd totuși pe cineva care în viitorul apropiat aici se simte trădat. Da? Însă totuși văd că această veste este eliberatoare. Da, hai să vedem acum profesional, financiar. Avem 2 de bâte, deci în momentul de față poate ai planuri pe un termen foarte lung, poate ai reușit să pui un al doilea pas, da, într-o situație anume
Și tot 2 de bâte îmi spune că poți avea legătură aici cu zona străinătății sau poate chiar intenționezi să faci o călătorie îndepărtată în interes financiar sau în interes profesional. Bani care vin din străinătate, da? Mai văd. Următorul mesaj, roata destinului, foarte frumos, deci e clar aici o schimbare care apare, da? Este ceva ce tu aștepți de ceva timp și în sfârșit această veste vine în calea ta. Mai văd, bineînțeles, și o schimbare de destin pentru unii dintre voi. E ca și cum ai un noroc foarte mare, ai stat, ai așteptat, dar acum vine norocul, vine deblocarea. Un eveniment neprevăzut care are loc aici din punct de vedere financiar. Da? Nu știu, poate aveți noroc, poate la bani, nu știu, câștigați ceva sau riscați ceva. Da. Aici se pare că ceva te-a pus pe gânduri în legătură cu gelozia unei persoane. Da? În legătură cu gelozia unei persoane. Văd aici o discuție cu un bărbat, o discuție care poate te-a pus pe gânduri. Da? Ești într-o așteptare aici în legătură cu un răspuns de la un coleg sau un răspuns legat de planul financiar. Însă văd că este o persoană care, nu știu, parcă e mai geloasă din fire, e mai ciudată persoana asta, da? De la care poate aștepți tu răspunsul. Ia să vedem, îndrăgostit. Ia uite, e cineva îndrăgostit aici. Poate e un coleg de la muncă sau poate are legătură cu un proiect pe inima ta, da? Care este în așteptare. Și să vedem roata destinului, ce aduce. O femeie aici care îți dă o veste. Este o femeie simplă, este o femeie bună. Falsitate. Da? O femeie aici falsă sau o femeie așa mai pisicoasă din fire. Poate este vorba și despre tine și anume că în viitorul apropiat îți vei urmări poate un anumit interes. Însă ce mai văd aici este că e posibil, da, să fie un moment în care zici, bun, las așteptarea deoparte, las distanța, las toată această situație și mă îndrept către sufletul meu. Mă îndrept către ceea ce îmi place mie. În viitor văd aici o veste pe care o primești și care o să te surprindă destul de mult. Ce se închide sau ce se întâmplă? Un copil avem aici și un bărbat. Aici nu știu, uite, dacă ești femeie, poți să cunoști pe cineva nou pe la muncă sau poți să cunoști o persoană care este stabilă din punct de vedere financiar, însă mai văd aici și o veste importantă care apare de la o femeie în legătură cu un copil sau în legătură cu o nouă persoană. Mai poate să reprezinte aici un nou proiect pe care îl pui tu în desfășurare. Dar ce văd eu e că e cu mare noroc pentru tine. E ca și cum îți schimbă viața radical. Sau pe moment, na. Hai să vedem surpriza. Surpriza e 4 de spade și 8 de cupe. Surpriza este că cineva acceptă un sfârșit. Da? Sau lași deoparte o perioadă de relaxare, lași la spate o pauză, da? Dai la spate o pauză. Ai stat, te-ai gândit, ai analizat, poate să fie vorba și cineva care pleacă dintr-un loc în care nu se mai simte bine, dintr-o casă, dintr-un oraș, de la un loc de muncă, dar poate însemna și o persoană care vrea să plece, da? Sau vrea să iasă dintr-o situație în care lucrurile nu mai funcționau, ceva nu mai împlinea persoana asta. Da? Cineva se duce în căutarea fericirii, în căutarea iubirii. Hai să vedem 4 de spade. Surpriza vine, uite, de la distanță. Surpriza are legătură cu o situație în care, nu știu, văd aici o femeie în care tot a căutat răspunsuri sau caută răspunsuri în continuare, încearcă să spioneze pe cineva
Și mai văd un bărbat care mai mult visează cu ochii deschiși. Persoana asta nu prea acționează, mai mult are în minte anumite obiective. Se gândește la bani, se gândește la iubire, se gândește la partea profesională, însă nu face nimic. Da? Poate mergi și te interesezi despre o persoană care te ține în așteptare. Și să vedem 8 de cupe, la ce se renunță. Da? La ce se renunță? La o petrecere, la o distracție. Sau cineva zice, gata, las distracția deoparte, las neseriozitatea deoparte și încotro. O scrisoare. Deci, aici se pare că cineva îți dă un mesaj, da? Îți face un anunț. Este un mesaj care ține de o sumă mare de bani sau este un mesaj extraordinar de important. Da? Poate tu zici, uite, hai să lăs distracția deoparte, hai să lăs toată povestea asta care nu mai funcționează, da? Și să-mi văd puțin interesul meu. Asta se vede clar. Și văd aici un hoț. Da, hai să vedem ce e cu surpriză. Surpriza vine de la o regină de gheață. Este o femeie foarte dură. Cineva care oferă o șansă unei povești de iubire. Este o persoană care mai mult iubește rațional. Deci persoana asta nu prea știe să-și exprime emoțiile. Poate să fie o femeie matură, poate este o femeie care se află într-o poziție de conducere sau o femeie care are o anumită experiență de viață. Și surpriza de aici vine. Poate ești tu dacă te regăsești în descriere. Și avem niște bârfe, niște discuții, niște mesaje, așa cum am zis, în legătură cu un suflet pereche, în legătură cu o relație. Deci, aici surpriza vine de la această femeie care îți dă o veste surprinzătoare în legătură cu o decizie pe care a luat-o. Avem regina frumuseții, relație serioasă, parteneriat, căsătorie, un bărbat matur și o veche iubire. Da? Deci, surpriza aici este că e posibil să afli de o decizie pe care cineva a luat-o într-un cuplu. Da? Sau poate are legătură cu o împăcare de care afli. Parcă e cineva aici care trebuie să aleagă între casă și bani, între două proiecte, între stabilitate și speculație, da? Între stabilitate financiară și un risc. Da? Hai să vedem puțin și oracolul ăsta ce zice. Deci femeia asta te surprinde cu o veste. Și ia uite, pentru unii este vorba despre iubire, deci fie despre o nouă iubire, fie aflați ceva despre o poveste de iubire sau despre o persoană dragă sufletului. Și aici avem așa, o persoană foarte sigură pe ea, este o persoană care se respectă, o persoană stabilă, care foarte greu pleacă dintr-un loc. Văd mult succes aici și foarte multă putere. Da? Deci poate să fie o decizie importantă care se ia și care te bucură. Însă clar aici ceva se hotărăște. Să vedem ce zice tarotul meu. Tarotul meu zice de o persoană geloasă, da, care îți face o surpriză. Să rămâi surprins de gelozia cuiva. Musafiri. Deci niște musafiri care îți vin în vizită. Sau te întâlnești cu cineva și rămâi surprins sau surprinsă. Pentru că avem aici o persoană vicleană care te dorește, doar că parcă, nu știu, ești în război cu omul ăsta. Pentru tine avem o bucurie mare, o companie plăcută, un conflict și realizarea dorințelor.
Deci se pare că tu, pe de o parte, te bucuri de situația aceasta. Deci, așa cum am zis, cineva care îți vine în vizită sau te vezi cu o persoană, persoana aia, nu știu, devine geloasă, invidioasă, n-am idee, și pentru tine văd că e cu bucurie. Da? Cineva care te dorește și e înlăcrimat pentru o veste. Da. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați rămas alături până la final. Sper din suflet să fie de folos informațiile și dacă doriți o analiză pentru sufletelul vostru, găsiți oricând gratuit pe aplicația care îmi poartă numele, Cristina Zurba Tarot. Aveți link în primul comentariu dacă sunteți curioși. Este absolut gratuită utilizarea aplicației și oricând aveți nevoie de o ghidare mă găsiți acolo. Vă îmbrățișez cu drag și vă mulțumesc încă o dată că mi-ați rămas alături. Să ne revedem cu bine și data viitoare.